Al treilea ochi, Lopsa Grampa, viața în lamaserie. Au trecut 2 săptămâni. Arsurile de pe corp erau aproape vindecate. Piciorul mă durea, dar era din ce în ce mai bine. Am cerut să mi se dea o ocupație, căci doream să fac mișcare, dar nu mi s-a îngăduit pentru că nu puteam să stau decât lungit. Tibetanii se așează cu picioarele încrucișate în atitudinea lotus, dar eram incapabil să o fac din cauza piciorului. Prima zi când m-am întors printre colegii mei, eram iarăși de serviciu la bucătărie după amiaza. Am fost însărcinat să țin socoteala sacilor de ors prăjit. Orzul a fost întins pe dale fierbinți. Căldura care m-arsese se afla de desubtul dalelor. După ce orzul era întins uniform pe jos, se închidea ușa și trupa noastră mergea pe un coridor până într-o cameră unde se zdrobea orzul care fusese prăjit. Pentru aceasta, se folosea un bazin din piatră care avea forma unui con și era cam de 1,60 m în partea sa cea mai largă. O piatră imensă, tot conică, era plasată în bazin în așa fel încât avea un mic joc. Ea era susținută de o grindă, netezită de folosirea îndelungată la extremitatea căreia erau fixate alte grinzi mai mici, ca spițele unei roți fără geantă. Orzul prăjit era vărsat în bazin și călugării și copiii puneau mâna pe spițe și împingeau pentru a face să se rotească piatra, care cântărea mai multe tone. Din momentul în care se punea în mișcare, munca nu mai era prea grea și noi cântam în cor. Acolo, cel puțin, puteam să cânt fără să mă fac de rușine. Dar să miște această bucată de piatră era teribil. Toată lumea trebuia să dea o mână de ajutor. Trebuia de asemenea mare atenție ca ea să nu se oprească. Noi cantități de ors prăjit erau vărsate în bazin și boabele zdrobite erau evacuate prin partea de jos. Acestea erau etalate din nou pe dalele calde și reprăjite, formând baza pentru țampa. Fiecare dintre noi purta asupra lui o provizie de țampa suficientă pentru 1 săptămână. La masă, ne scoteam o mică cantitate din sacii noștri din piele și o vărsam în boluri. După aceea adăugam ceai cu unt, amestecând cu degetele până se făcea un fel de plăcintă pe care apoi o mâncam. A doua zi eram de serviciu la ceai. Ne-am adunat în altă parte a bucătăriilor, unde se afla un cazan mare care conținea 675 de litri. Acest cazan era curățat cu nisip și strălucea ca nou. Dimineața de vreme, era umplut pe jumătate cu apă care fierbea. Noi eram însărcinați să mergem să aducem brichete de ceai și să le zdrobim. Fiecare cântărea de la 7 la 8 kg și fusese transportate din China sau India până la Lhasa, prin trecătorile munților. Bucățile zdrobite erau aruncate în apa clocotită, apoi se adăugau bucăți de unt și totul se lăsa pe foc timp de mai multe ore. Acest ceai avea o excelentă valoare nutritivă și adăugată la țampa, era suficient să ne mențină în viață. Când un cazan era gol, se umplea altul. Partea cea mai grea era menținerea focului. În loc de lemne, foloseam bucăți de balegă de iac, uscate, din care aveam o rezervă inepuizabilă. Aceste bucăți de balegă puse pe foc degajau un nor de fum acru și rău mirositor. Tot ceea ce era expus la acest fum se înnegrea puțin câte puțin, obiectele părând de abanos, iar fețele oamenilor care stăteau acolo căpătau un aer sinistru, pentru că porii pielilor erau îmbibați de fum. Eram obligat să luăm parte la aceste munci domestice, nu din lipsă de oameni, ci pentru a șterge diferențele de clasă dintre noi. Munciți alături de cineva, vorbiți-i, învățați-i să-l cunoașteți și va înceta să vă fie dușman. În Tibet, odată pe an, o zi, oamenii care dețin o funcție de autoritate și abandonează puterea și oricare dintre subordonații săi poate să-i spună ce gândește despre el. Dacă un preot este promovat guru și îi se spune ceva, iar reproșul este justificat, nicio sancțiune nu poate fi dată împotriva celui care s-a plâns. Este un sistem care funcționează bine, datorită căruia au loc rare abuzuri.
El asigură un fel de justiție contra celor puternici, dând inferiorilor sentimentul că au și un cuvânt de spus. Ce de lucruri învățam în clasă! Eram așezați în rânduri pe jos. Pentru a face un curs sau pentru a scrie pe tablă, maestrul stătea în fața noastră. Dar când ne repetam lecțiile, el se plimba în spatele nostru și trebuia să muncim asidu ca să știm. El nu se despărțea niciodată de bastonul său, pe care nu ezita să-l folosească asupra oricărei părți a anatomiei noastre. Umeri, brațe, spate, fără a mai vorbi de locul clasic. Făceam multă matematică, o disciplină esențială pentru lucrările de astrologie. Astrologia noastră, într-adevăr, nu avea nimic cu hazardul, nu era întâmplătoare, ci era elaborată, plecând de la principii științifice. De asemenea, îmi era necesară la studiul medicinii. Este preferabil să îngrijești o persoană după tipul său astrologic, decât să-i prescrii hazardat un medicament, care știi că a mai vindecat pe cineva. Alături de marile hărți astrologice fixate pe pereți, mai aveam și altele care reprezentau plantele. Acestea din urmă erau schimbate în fiecare săptămână și noi trebuia să ne familiarizăm cu toate speciile. Mai târziu s-au organizat excursii în care mergeam să culegem și să preparăm aceste plante, dar numai după ce aprofundam cunoștințele despre ele. Aceste plimbări, operațiunea plantă, ne plăceau foarte mult față de viața monotonă din lamaserie. Unele durau 3 luni, acestea erau în pământurile înalte, o regiune înconjurată de gheață, lacuri, situată între 6 și 8 mii de metri deasupra nivelului mării, unde suprafețele de gheață alternau cu văile de verdeață ale climatului temperat, datorat surselor de apă caldă. Era posibil să faci în această regiune o experiență, fără îndoială unică în lume. Această parte a Tibetului nu era cunoscută decât unei mici minorități de călugări. Instrucția noastră religioasă era foarte riguroasă. Trebuia în fiecare dimineață să recitim legile și etapele căii de mijloc. Iată aceste legi. Ai încredere în șefii lamaseriei și a țării. Îndeplinește-ți datoriile religioase și studiază cu toate puterile. Onorează-ți părinții. Respectă pe cei virtuoși. Onorează pe cei în vârstă și persoanele nobile prin naștere. Servește-ți țara. Fii onest și cinstit în toate acțiunile. Ai grijă de prietenii și de părinții tăi. Folosește rațional mâncarea și bogăția. Urmează exemplul oamenilor de bine. Fii recunoscător și plătește bunătatea. Păstrează măsura în toate lucrurile. Ferește-te de gelozie și invidie. Abține-te de la orice scandal. Fii îngăduitor, calm, în cuvintele tale și în actele tale și nu face rău nimănui. Suportă suferința și mâhnirea cu răbdare și resemnare. Ni se repeta fără încetare că dacă toată lumea s-ar fi supus acestor legi, n-ar mai fi fost nici diferențe, nici dezacorduri. Lamaseria noastră era celebră pentru austeritatea sa și sistemul său riguros de educație. Un mare număr de călugări veniți din alte mănăstiri ne părăseau pentru a merge în căutarea unei existențe mai confortabile. Îi consideram ca pe niște ratați în raport cu noi, care făceam parte din elită. Multe lamaserii nu aveau slujbă de noapte. Călugării mergeau să se culce în amurg și se sculau în zori. Îi disprețuiam pe acești degenerați, căci aveam respect față de regula noastră și nu doream să fim și noi de nivelul mediocru al altora. Numai cei mai viguroși se întorceau din expedițiile la pământurile înalte, în climatul înghețat, unde, cu excepția călugărilor din Shakpori, nimeni nu mai mergea. Foarte înțelept, maestrii noștri deciseseră să se debaraseze de cei incapabili să se adapteze, înainte ca aceștia să aibă ocazia să pună în pericol viața altora. În timpul acestui an, n-am avut parte deloc de destindere, de distracții sau de joacă. Fiecare minut trebuia consacrat studiului și muncii. Unul din lucrurile pentru care sunt încă recunoscător maestrilor mei este maniera în care ne învățau să ne utilizăm memoria. Cea mai mare parte a tibetanilor
au o bună memorie, dar noi care studiam ca să devenim călugări medici trebuia să cunoaștem numele și caracteristicile unor ierburi, ca și folosirea lor în diferite amestecuri. Trebuia de asemenea să cunoaștem astrologia și să fim capabili să recităm texte din cărțile sacre. O metodă pentru antrenarea memoriei fusese pusă la punct de-a lungul secolelor. Presupuneam că eram instalați într-o cameră tapițată cu mii și mii de sertare. Fiecare sertar avea eticheta sa, ușor de citit din locul în care ne aflam, și fiecare lucru trebuia clasat și aranjat în sertarul care era destinat. Trebuia să ne reprezentăm operația foarte clar, să vizualizăm chestiunea și locul exact unde se găsea sertarul. Cu puțin antrenament era foarte ușor să intrăm cu gândul în cameră, să deschidem sertarul bun și să scoatem noțiunea căutată și tot ceea ce se raporta la ea. Maestrii noștri făceau tot ce se poate să înțelegem cât de important era să avem o memorie antrenată. Ei ne hărțuiau cu tot felul de întrebări în scopul de a ne încerca. Aceste întrebări nu aveau raporturi logice între ele, în sensul unui fir conducător care să ne permită să răspundem ușor. Adesea se refereau la texte din cărțile sacre care erau întrerupte de întrebări privitoare la ierburi. Lipsa memoriei era o crimă de neiertat, sancționată printr-o corecție severă. Aveam puțin timp pentru a ne împrospăta memoria. Profesorul zicea, de exemplu, "Tu, băiete, vreau să-mi spui al cincelea rând de la pagina 18 din volumul al șaptelea din Kanjur. Deschide sertarul. Să vedem care este acel rând." Dacă nu erai capabil să răspunzi în 10 secunde, mai bine tăceai, căci pedeapsa era mai grozavă dacă greșeai. Nu puteam avea cărțile de referință oricând la îndemână. Cărțile noastre din foi volante de hârtie, strânse între coperți de lemn, măsurau în general 1 metru lățime pe 40 de centimetri înălțime. Primele 12 luni ne era interzis să părăsim la maseria. Cei care veneau la poartă să ne vadă se întorceau înapoi. Această regulă era în vigoare numai la Shakpori, unde disciplina era mai riguroasă decât oriunde, și se temeau că odată lăsându-ne să plecăm, nu ne-ar mai fi văzut niciodată. În ceea ce mă privește, aș fi rupt-o la fugă, dar nu aveam unde. În timpul acestui an nu aveam permisiunea să ne jucăm, eram puși să muncim fără repaus, ceea ce determina eliminarea copiilor slabi, incapabili să suporte tensiunea nervoasă. După aceste luni dificile, aproape uitasem cum e să te joci. Sporturile și exercițiile aveau ca scop întărirea noastră și trebuiau să aibă oarecare utilitate practică. Păstram din prima copilărie gustul pentru jocul pe picioroange și mi s-a permis să-i acord timp. Pe primele noastre picioroange, picioarele se găseau în raport cu solul, la o înălțime egală cu înălțimea noastră. Cucerind experiență, am luat unele mai înalte care măsurau în jur de 3 metri. Urcați pe ele, umblam prin curte și ne băgam nasul prin toate ferestrele. Nu aveam balansoar. Pentru a rămâne pe loc, împărțeam alternativ greutatea corpului de pe un picior pe altul, ceea ce ne permitea să ne ținem echilibrul. Ne împărțeam în 2 echipe formate în general cam din 12 băieți fiecare, care se așezau în linie, la distanță de 30 de metri și la un semnal ne repezeam unii împotriva altora, scoțând urlete sălbatice, destinate demonilor din cer care trebuiau puși pe fugă. V-am spus deja că băieții din clasa mea erau mult mai mari ca mine. În acest gen de bătălii, talia mea îmi era favorabilă. Alții nu se deplasau decât cu greutate, în timp ce eu eram capabil să mă fofilez printre ei și, trăgând câte un piciorong printre ei, răsturnam adversarii. Pe cal nu eram atât de strălucit. Picioroangele erau utile pentru traversarea râurilor. Urcați pe ele, cu condiția să fim atenți, puteam trece de pe un mal pe altul. Îmi amintesc că într-o zi am ajuns în dreptul unui râu care nu avea vad. Am intrat cu picioroangele și apa mi-a ajuns până la genunchi. Am avansat și apoi mi-a ajuns până la brâu. Un om care m-a văzut de pe mal
a crezut că sunt un copil care trece râul, că pe acolo e un vad și apa e mai puțin adâncă. Am auzit un zgomot. Omul dispăruse. Capul i-a apărut la suprafață, mâinile întinse au reușit să se prindă de niște rădăcini de pe mal și astfel să se salveze. Vântul care sufla în permanență în Tibet putea adesea să devină periculos când eram pe picioroange. Putea să bată când ne jucam în curte și ne loveam de pereți. O rafală care umfla robele putea să ne răstoarne printr-o învălmășeală de capete, brațe, picioare și picioroange. Erau puțin răniți pentru că învățasem de la judo cum să cădem fără să ne facem rău. Se întâmpla adesea să avem rând pe corp sau pe genunchi, dar le ignoram. Se mai întâmpla mai rar să ne rupem o mână sau un picior. Câte unul putea să facă stând pe picioroange soarele sau roata, adică să-și ridice picioarele în sus pe verticală și să cadă în furculiță în jos. Am încercat și eu, dar am căzut greoi și n-am mai încercat astfel de aventuri. Tocmai împlinisem 8 ani când lama minginar Don Dup îmi spuse că după astrologi, a doua zi după aniversarea mea, ar fi favorabilă pentru deschiderea celui de-al treilea ochi. Nu am fost neliniștit. Știam că el va fi acolo și aveam deplină încredere. Cu al treilea ochi deschis, voi fi capabil, cum mi se repetase de atâtea ori, să văd umanitatea așa cum este ea în realitate. Pentru noi, corpul nu este decât o cochilie animată de marele eu. Supraeul ia conducerea în timpul somnului nostru și în timpul nopții. Noi credeam că omul este încadrat într-un corp care nu corespunde dorinței sale de a se instrui și de a face progrese. În timp ce corpul doarme și somnul îl cuprinde, spiritul se eliberează de materie și plutește rămânând legat de corp prin coarda de argint, care este tăiată în momentul morții. Visele sunt experiențe trăite în planul spiritual al somnului. Când spiritul revine în corp, șocul trezirii deformează memoria viselor. Părându-i neverosimil visul, cel neantrenat în stare de veghe nu-l poate accepta. Aura care înconjoară corpul nu este decât refluxul forței vitale care strălucește din interior la exteriorul ființei. Noi credem că această forță este electrică, iar savanții occidentali pot măsura și înregistra undele electrice ale creierului. Cei care nu cred în genul acesta de lucruri trebuie să gândească la acest fapt în comparație cu coroana solară, ale cărei flăcări strălucesc la milioane de kilometri. Omul obișnuit nu poate vedea această coroană, iar faptul de a crede sau nu în existența ei nu schimbă cu nimic lucrurile. Ea este întotdeauna acolo. Neîncrederea nu implică coroana să existe. Și această aură, pe lângă alte lucruri, mi-a fost permis să o văd după deschiderea celui de-al treilea ochi. Deschiderea celui de-al treilea ochi. Aniversarea mea sosi, o zi de libertate fără cursuri și slujbe. De vreme dimineața, lama Mingiar Dondup mi-a spus: distrează-te, Lobsang, vom veni să te vedem diseară. Ce plăcut era să lenevești lungit sub lumina soarelui. Acoperișurile potalei străluceau sub ochii mei. În spatele meu, apele albastre ale Norbulinga, parcul jucăriilor, mă chemau să navighez la bordul unei embarcațiuni din piele. În sud, puteam să observ un grup de negustori care traversau Kichu în Bac. Cât de repede trecea această zi. Ziua se sfârșea și se năștea seara. Mă aflam în micuța cameră de unde nu trebuia să ies. Încălțări din stofă moale alunecau încet pe dalele coridorului și trei lama de rang înalt intrară în cameră. Ei puseră o compresă de ierburi pe fruntea mea, fixând-o cu un bandaj strâns. Urmau să revină seara târziu. Lama Mingiar Dondup era unul dintre ei. Compresa a fost scoasă și fruntea mea curățată și ștersă bine. Un lama de talie herculiană, așezat în spatele meu, îmi luă capul între genunchi. Al doilea deschise o cutie de unde scoase un instrument de oțel strălucitor. Acest instrument ar fi fost ca o sulă dacă n-ar fi avut forma literei U și vârful dantelat fin. Operația va fi foarte dureroasă, îmi spuse ghidul meu,
luându-mi mâinile, și este necesar să o conștientizezi. Nu va dura mult. Forțează-te în consecință să rămâi calm pe cât posibil. Aveam sub ochi un adevărat instrumentar medical și o colecție de loțiuni din ierburi. Ei bine, Lobsang, băiatule, îmi spuneau, ei vor să te regleze într-un fel sau altul. Tu nu poți face nimic decât să rămâi liniștit. Lama care ținea instrumentul în formă de U aruncă o privire celorlalți. Gata? Să-i dăm drumul. Soarele tocmai a apus. El aplică vârful dantelat pe mijlocul frunții mele și îl răsuci. Un minut. Avui impresia că sunt înțepat de ghimbi. Timpul mi s-a părut că s-a oprit. Vârful pătrunse în pielea mea, penetră în carne, fără să mă facă să sufăr. Dar când izbi osul, am simțit o durere ușoară. Călugărul accentuă presiunea, tremurând ușor instrumentul, în așa fel încât dinții să pătrundă mai adânc în osul frontal. Suferința nu era acută. Nimic decât o simplă presiune însoțită de o durere scurtă. Nu am făcut nicio mișcare pentru că lama mingiar Donduk mă privea. Nu mă mișcam și nu strigam. El avea încredere în mine cum aveam și eu încredere în el și știam că nu putea decât să aibă dreptate în tot ceea ce făcea sau zicea. El supraveghea operația foarte îndeaproape. Ușoarele contracții ale pliurilor buzelor sale îi trădau tensiunea spiritului. Deodată o ruptură ușoară. Vârful pătrunse osul. Imediat, lama, chirurgul, încetă să mai apese, dar păstră locul, în timp ce ghidul meu îi pasă o bucățică de lemn foarte dur, de o curățenie perfectă, trecută prin foc și prin ierburi pentru a dobândi duritatea oțelului. El înfipse această bucățică în uul sulei și o făcu să alunece până când ajunse în fața găurii făcută în fruntea mea. Apoi se dădu ușor deoparte pentru ca ghidul meu să se poată plasa în fața mea. La un semn al lui, el avansă cu precauțiuni infinite bucățica de lemn din ce în ce mai profund în capul meu. Deodată am avut curioasa senzație că sunt înțepat, că cineva mă gâdilă în locul unde începe nasul. Această senzație dispăru și am conștientizat anumite mirosuri ușoare pe care nu le puteam identifica. Aceste mirosuri dispărură la rândul lor și am avut impresia că un voal se interpune între mine și restul. Brusc, am fost orbit de o lumină. Opriți, ordonă lama mingiar Dondup. O clipă durerea fu intensă, mă arse ca o flacără albă. Flacăra își diminuă intensitatea, muri și fu înlocuită de volute colorate și de rotocoale de fum incandescente. Instrumentul de metal fu retras delicat. Bucățica de lemn trebuia să rămână în locul respectiv timp de 2 sau 3 săptămâni, pe care le-am petrecut în această cameră, cufundat într-o obscuritate aproape totală. Nimeni nu avea voie să mă vadă, în afara celor 3 lama, care în fiecare zi continuau să mă instruiască. Atâta timp cât lemnul mai era acolo, nu mi s-a dat de mâncare și de băut decât dacă era necesar să mă mențin în viață. Tu ești acum de-al nostru, Lobsang, îmi spuse ghidul meu, în momentul în care îmi înfășura capul cu un bandaj care îmi menținea bucățica de lemn. Până la sfârșitul vieții, vei vedea oamenii așa cum sunt, nu cum vor ei să pară a fi. Era o experiență curioasă să văd că cei 3 lama se scăldau într-o flacără, într-o lumină aurită. Mai târziu am înțeles că ei își datorau această aură aurită purității vieții lor. Când acest nou sens mi-a fost dezvăluit sub abila direcția călugărilor lama, am descoperit existența altor emanații luminoase care își aveau sursa în centrul aurei. Mult mai târziu, am devenit capabil să diagnostichez starea de sănătate a oamenilor după culoarea și intensitatea aurei și să constat că la cea mai mare parte a oamenilor avea cu totul alt aspect și se schimba dacă îmi spuneau adevărul sau mințeau. Dar clar, viziunea mea nu se rezuma numai la corpul uman. Mi s-a dat un cristal pe care l-am și acum și cu care m-am exersat adesea. Nu este nimic magic în acele bule de cristal.
acesta nu este decât un instrument. Un microscop sau un telescop permite prin jocul anumitor legi naturale să vezi obiecte care în mod normal sunt invizibile. Este același lucru și pentru bulele de cristal. Ele servesc ca să lași celui de-al treilea ochi cu care este posibil să pătrunzi în subconștientul ființelor și să le faci să-și amintească anumite fapte. Nu orice tip de cristal convine tuturor oamenilor din lume. Unii obțin rezultate mai bine cu cristalul de rocă, alții preferă o bulă de sticlă, alții folosesc un bol de apă sau un simplu disc negru. Dar oricare ar fi tehnica folosită, principiul rămâne același. În timpul primei săptămâni care a urmat operației, camera a fost menținută într-o obscuritate aproape completă. După 8-a zi, s-a lăsat să intre o foarte slabă lumină care a fost crescută progresiv. A 17-a zi, lumina era normală și cei trei lama au sosit pentru a-mi scoate bucățica de lemn. A fost foarte simplu. Fruntea mea fusese bandajată cu o loțiune pe bază de ierburi. Ca și în seara operației, un lama îmi luă capul între picioarele sale. Cu unul din instrumentele sale, lama care mă operase căută extremitatea bucățelei de lemn. O scuturătură violentă și totul fu terminat. Lemnul era scos din capul meu. Lama mingiar Dondup aplica atunci o compresă de ierburi pe minuscula gaură care îmi rămase în frunte și mi-arătă bucățica de lemn care devenise neagră ca de abanos. Lama, chirurgul, se întoarse spre un mic vas unde îl arse împreună cu câteva feluri de esențe de tămâie. Fumul de lemn amestecat cu cel de tămâie se ridică spre plafon. Prima fază a inițierii mele era terminată. În această noapte, un vârtej de gânduri îmi răscoli capul până am adormit. Oarecum l-aș vedea acum pe Tsu, când viziunea mea asupra ființelor nu mai era aceeași. Și tatăl meu și mama mea, cum mi-ar fi apărut? Atâtea întrebări care deocamdată rămâneau fără răspuns. Lama au revenit a doua zi dimineață și procedară la un examen foarte amănunțit al frunții mele. Ei deciseră că pot să mă întorc lângă colegii mei, dar că jumătate din timp îl voi petrece alături de lama mingiar Dondup, care urma să-mi intensifice instruirea cu ajutorul unor metode deosebite. Cealaltă jumătate va fi consacrată orelor de curs și slujbelor, nu atât pentru valoarea lor educativă, cât pentru a-mi da o concepție echilibrată asupra lucrurilor. Puțin mai târziu, pentru a mă instrui, va fi folosit hipnotismul. Da, pentru moment nu mă gândeam decât să mănânc. Fusesem ținut la regim timp de 18 zile și acum voiam să-mi iau revanșa. I-am părăsit repede pe cei trei lama cu acest singur gând în cap. Dar pe culoar am zărit o siluetă învăluită într-un fum bleu presărată cu urme de un roșu violent. Am scos un urlet de groază și am reintrat repede în cameră. Lama, cei trei, m-au privit cu mirare. Eram mai mult mort decât viu. Un om este în curs de a arde pe coridor, am zis. Lama mingiar Dondup ieși imediat. Când reveni, surâdea. Lobsang, îmi spuse el, nu-i decât un măturător. Aura sa este ca un fum blo pentru că el nu este evoluat. Urmele roșii sunt gândurile sale colerice, furioase. Poți merge fără frică în căutarea mâncării de care ai atâta nevoie. Aceasta a fost o experiență fascinantă pe care am revăzut-o și la băieții pe care credeam că îi cunosc. Nu trebuia decât să privesc pentru a le citi adevăratele lor gânduri, afecțiunea autentică, gelozia sau indiferența pe care le-o inspiram. Nu era suficient să vezi culorile ca să știi totul. Trebuia să înveți să le interpretezi. Pentru aceasta, eu cu ghidul meu ne așezam într-un loc liniștit de unde puteam să observăm oamenii care intrau pe poarta principală. Lobsang, îmi spuse lama mingiar Dondup, privește omul care vine. Vezi firul de culoare care vibrează deasupra inimii sale? Această culoare și această vibrație sunt semnele unei afecțiuni pulmonare. Sau privind un negustor. Privește aceste bande care se mișcă și aceste bagaje care se leagănă. Fratele nostru, omul de afaceri, se gândește tocmai cum ar putea să-i zăpăcească pe imbecilii de călugări.
Pentru bani, oamenii sunt în stare de orice. Sau, examinează acest bătrân călugăr Lobsang. Iată un sfânt în toată accepțiunea cuvântului, dar el ia cuvânt cu cuvânt tot ce spun scrierile noastre. Ai remarcat că galbenul aurei sale este decolorat? El nu este suficient de evoluat ca să se judece el însuși. Dar mai ales în raporturile noastre cu oameni bolnavi, bolnavi ai corpului sau ai spiritului, vedeam puterea pe care mi-o dădea al treilea ochi. Mai târziu, îmi spuse într-o seară lama, te vom învăța să închizi al treilea ochi când dorești, căci ar fi neplăcut, greu de suportat să ai permanent în fața ochilor spectacolul trist al imperfecțiunii umane. Dar pentru moment, servește-te constant de el ca și de ochii tăi fizici. Noi îți vom arăta să-l închizi și să-l deschizi tot așa de ușor ca și pe ceilalți. E mult timp, ne asigură legendele noastre, de când bărbații și femeile puteau să folosească al treilea ochi. Era epoca în care zeii veneau pe pământ și se amestecau cu oamenii. Oamenii își vedeau succesorii, încercau să-i omoare fără să se gândească că ceea ce omul putea să vadă, zeii vedeau și mai bine. Ca pedeapsă, al treilea ochi a fost închis. Mai târziu, în cursul secolelor, o minoritate a primit la naștere darul clarviziunii. Cei care l-aveau puteau să-i multiplice puterea printr-un tratament special ca cel care mi era aplicat. Un talent atât de particular trebuia să fie tratat cu precauție și respect. Părintele abate mă chemă într-o zi. Fiul meu, îmi spuse, tu posezi acum o putere pe care nu o au mulți. Să o folosești ca să faci bine, niciodată în scopuri egoiste. Când vei fi în țări străine, oamenii îți vor cere să te comporți ca un iluzionist într-o piață și îți vor zice, dovedește-ne asta, probează acest lucru. Dar îți spun, fiule, nu li te supune. Acest talent ți-a fost dat pentru a-ți ajuta aproapele și nu pentru a te îmbogăți. Îți vor fi revelate multe prin clarviziune, dar ceea ce vei putea afla, nu va trebui să împărtășești nimănui întru totul. Dacă cuvintele tale ar putea provoca suferința aproapelui sau i-ar schimba drumul vieții. Căci omul, fiul meu, trebuie să-și aleagă propriul său drum. Spune-i ce vrei, el își va urma drumul. Ajută-i pe cei care sunt bolnavi, pe cei care sunt nenorociți, dar nu spune nimic care să poată schimba drumul unui om. Părintele abate, un om foarte cultivat, era doctorul personal al lui Dalai Lama. Înainte de a termina întrevederea cu mine, m-a anunțat că voi fi curând chemat de Dalai Lama, care dorea să mă vadă. Vom fi, deci, Lama Mingyar Dondup și cu mine oaspeții Potalei peste câteva săptămâni. Potala. Într-o luni dimineață, Lama Mingyar Dondup mă anunță că vizita noastră la Potala a fost fixată la sfârșitul săptămânii. Trebuie să facem o repetiție, îmi spuse. Prezentarea noastră trebuie să fie perfectă. Aproape de sala noastră de clasă se găsea un mic templu dezafectat, care adăpostea o statuie în mărime naturală a lui Dalai Lama. Privește-mă, Lobsang, îmi spuse Lama. Eu am să-ți arăt ce trebuie să faci. Vei intra ca și aici cu ochii plecați. Vei merge până aici, cam la 1,5 metri distanță de Dalai Lama. Deschizi gura pentru a saluta și te înclini. O dată, de 2 ori, de 3 ori. Mereu în genunchi, cu capul plecat, înfășoare și arfa în jurul picioarelor lui, în acest fel. Te ridici, păstrând capul plecat, pentru ca el să poată să-ți înfășoare și arfa la gât. Numără până la 10, ca să nu dai dovadă de o grabă necontrolată, apoi te ridici și te retragi, rămânând cu fața spre el, până la prima pernă liberă. Am urmat toată demonstrația făcută cu ușurința conferită de o practică îndelungată. Un sfat acum, reluă. Înainte de a te retrage, reperează printr-o privire rapidă și discretă poziția celei mai apropiate perne, ca să eviți să te împiedici de ceva, având în vedere și emoția momentului. Arată-mi că ești capabil să faci totul bine. Am ieșit și l-am abătut de 3 ori din palme. M-am precipitat ca să ajung mai repede. Lobsang, nu ești la o cursă. Avansează mai lent.
Îndreaptă-ți alura, zicându-ți tu însuți, Om mani padme hum. Astfel, vei intra ca un tânăr preot plin de demnitate, în loc să galopezi ca un cal de curse pe câmpiile de la Tsang Po. O nouă ieșire pentru o nouă intrare mai demnă. Sosit în fața statuii, am căzut în genunchi și continuam să avansez, salutând ca tibetanii cu limba scoasă. Cele trei salutări au fost modele de perfecțiune. Eram foarte mândru de ele. Dar bunătate divină, am uitat eșarfa. Am făcut a treia ieșire, reluând ceremonialul de la început. De această dată am reușit să mă comport corect. Am plasat eșarfa de ceremonie la picioarele statuii. După care am mers înapoi și, fără dificultăți, m-am așezat pe o pernă în poziția lotus. Să trecem acum la a doua fază. Este vorba de cupa de lemn pe care trebuie să o ții ascunsă în mâneca stângă, deoarece odată așezat, vei fi servit cu ceai. Ea se ține între partea din fața mâinii și mânecă și cu un minimum de efort trebuie să rămână nemișcată. Pun-o în mânecă acum și antrenează-te să-ți faci intrarea, fără să uiți de eșarfă. În fiecare dimineață, timp de o săptămână am repetat, până când am fost capabil să fac toate gesturile automat. La început, când salutam, cupa cădea bineînțeles cu zgomot până când am găsit un mic truc. Vineri trebuia să fac demonstrația progreselor mele în fața părintelui abate. Prezentarea ta, declară el, face mare onoare maestrului tău, fratele nostru Mingyar Dondup. A doua zi dimineața am coborât colina pentru a ajunge la Potala. La maseria noastră depindea administrativ de Potala și se găsea la intersecția drumului principal spre Potala. Ea se numea Templul Școlii de Medicină. Abatele nostru era singurul doctor al lui Dalai Lama, poziție care nu era ușoară deloc pentru că el nu trebuia să vindece bolile, ci să-l mențină în stare de sănătate. El era responsabil de cea mai mică indispoziție a augustului său pacient și nu trebuia să aștepte ca Dalai Lama să fie bolnav pentru a fi chemat. Dar în această dimineață nu mă gândeam la grijile părintelui abate. Ale mele îmi erau suficiente. La poalele colinei am luat-o spre Potala în mijlocul unei mulțimi formată din trimiși pasionați și pelerini. Acești oameni veneau din toate părțile Tibetului să vadă reședința celui foarte profund. Acesta era numele pe care îl dădusem noi, tibetanii, lui Dalai Lama. Dacă ajungeau să-i primească, plecau cu sentimentul de a fi fost recompensați de oboseala lungului lor voiaj. Unii pelerini veniseră pe jos luni de zile pentru a-l saluta pe Sfântul Sfinților. În această mulțime se găseau amestecați fermieri, nobili, ciobani, negustori și bolnavi, care sperau să-și găsească vindecarea la Lhasa. Ei împiedicau accesul spre Potala, căci toți făceau un înconjur de 9 kilometri. Unii mergeau în patru labe, alții se întindeau pe pământ, se ridicau și apoi se întindeau din nou. Bolnavii și infirmierii avansau șomtâc-șomtâc, ajutați de cârje sau de alții. Pretutindeni se aflau unii care oferau ceai cu unt preparat pe loc, pe instalații portative. Se puteau cumpăra amulete binefăcătoare pentru o sfântă încarnare. Bătrânii fluturau cu roscoape imprimate. Mai departe, alții încercau să placeze mici notițe cu rugăciuni, amintiri de la Lhasa. Scriitorii ambulanți oferau certificate atestând clienților că au vizitat Lhasa și toate locurile sfinte. Noi treceam printre toate acestea și ne gândeam decât la prea înaltul. Rezidența particulară a lui Dalai Lama se găsea chiar pe acoperișul Potalei, căci nimeni nu avea dreptul să locuiască mai sus decât el. O imensă scară de piatră, care era mai degrabă o stradă, permitea accesul. Numeroși înalți funcționari o urcau călare. Eram deja foarte sus când Lama Mingyar Dondup se opri. Privește fosta ta casă, îmi spuse, arătându-o cu degetul. Servitorii se agită prin curte. Am privit. Era preferabil să nu spun nimic. Era deosebit de emoționant. Mama era pe punctul de a pleca cu suita sa. Tsu era și el acolo, dar la ce bun. Ce gândeam atunci era mai bine să rămân în adâncul inimii mele. Potala era o comunitate independentă construită pe un mic munte.
Acolo se desfășurau toate afacerile religioase și temporale ale Tibetului. Această construcție, sau mai bine zis acest grup de clădiri, erau inima țării, obiectul tuturor gândurilor și sursa tuturor speranțelor. În interiorul acestei incinte, în casele tezaurului, sunt depozitate lingouri de aur, numeroși saci de pietre prețioase și obiecte curioase foarte străvechi. Construcțiile au mai mult de 3 secole și jumătate, dar ele au fost ridicate pe fundațiile unui vechi palat. Odinioară un fort domina muntele. Acela era de origine vulcanică și flancurile sale înconjurau o cavernă imensă, de unde formau mai multe pasaje. Unul ducea către un lac. Foarte puțini erau privilegiații care ajunseseră acolo sau știau de existența lui. Dar să revenim la momentul când urcam scara potalei, într-o dimineață luminoasă. Peste tot auzeam clinchetul morilor de rugăciune, singurele roți care existau în Tibet în ideea unei vechi profeții, după care pacea va părăsi țara noastră în momentul în care roțile își vor face apariția. În fine, atinserăm culmea. Văzându-l pe ghidul meu, coloșii care păzeau poarta aurită o deschiseră. Am continuat drumul până în punctul culminant al acoperișului, unde se aflau mormintele reîncarnărilor precedente ale lui Dalai Lama și reședința sa personală. O mare perdea maron, din lână de iac, ascundea intrarea. Ea fu dată la o parte și intrarăm într-un hol mare străjuit de dragon din porțelan verde. Tapiserii somptuoase reprezentând scene religioase și legende vechi acoperau pereții. Pe mese joase erau dispuse obiecte frumoase care înveseleau inima unui colecționar, statuete ale diversilor zei și zeițe ale mitologiei noastre și ornamente. Pe o etajeră, în apropierea unei treceri ascunsă de o perdea, era așezată Cartea Nobilimii. Cât aș fi vrut să o pot deschide, ca găsind numele familiei mele să-mi redea încrederea. În această zi și în acest loc mă simțeam mic și neînsemnat. La 8 ani, nu mai aveam iluzii și mă întrebam ce rațiune putuse să-l determine pe acest prim personaj al țării să mă cheme. Știam că o întrevedere de acest gen era excepțională și nu putea fi vorba decât de un surplus de muncă, studii, încercări. Un lama în robă roșie, cu o etolă găurită pe umeri, conversa cu lama mingiar Dondup. Acesta părea foarte cunoscut la Potala, ca de altfel pretutindeni unde eram cu el. Sanctietatea sa este foarte interesată și vrea să-i vorbească între 4 ochi, auzi. Ghidul meu se întoarse spre mine. Este momentul să te prezinți, îmi spuse. Aș vrea să-ți indic ușa. Spune la intrare ceea ce am repetat și fă-n tocmai ca în cursul săptămânii. Comportă-te așa cum am repetat împreună. El mă luă de umer și mă conduse spre o ușă spunându-mi la ureche. Nu-i nevoie să te neliniștești. Mergi, intră acum. Și după ce m-a bătut pe umăr pentru a mă încuraja, a rămas să mă privească. Mi-am făcut intrarea. În fundul unei încăperi imense se afla cel foarte profund, al 13-lea Dalai Lama. Așezat pe o pernă de mătase de culoare galben șofran, el avea ținuta obișnuită a călugărilor lama, cu o glugă mare ale cărei falduri atingeau umerii. El tocmai așeza o carte. Cu capul plecat, am traversat camera. Ajuns la 2 metri de el, m-am lăsat în genunchi, l-am salutat de 3 ori, și am depus la picioarele lui eșarfa de mătase pe care lama mingiar Dondup mi-o dăduse. Ca răspuns, cel foarte profund se înclină spre mine și o plasă pe a sa în jurul încheieturii mâinilor mele și nu în jurul gâtului, cum era obiceiul. Urma să mă duc spre perna cea mai apropiată, care era însă foarte departe. Dalai Lama vorbi pentru prima dată. Aceste perne sunt prea departe pentru a merge până la ele. Întoarce-te și ia una ca să stăm amândoi de vorbă mai aproape. M-am întors imediat în fața lui cu o pernă. Pun-o în fața mea și așează-te. Când m-am instalat, spuse. Mi s-au spus lucruri uimitoare despre tine. Te-ai născut cu clarviziune și această facultate a fost dezvoltată prin deschiderea celui de-al 3-lea ochi. Eu am dosarul ultimei tale reîncarnări și chiar prezicerile astrologilor. Viața ta va fi dură la început, dar va fi încoronată de succes.
Vei călători în lumea întreagă, vei cunoaște multe țări străine, vei vedea moartea, drumul tău va fi lung și greu, dar succesul va fi la sfârșit, așa cum a fost prezis. Pentru ce îmi spun aceste lucruri pe care le știam cuvânt cu cuvânt de la aniversarea mea la 7 ani? Știam că după studiile de chirurgie și medicină din Tibet, voi reîncepe studiile în China. Dar cel foarte profund continua să vorbească. El mă punea în gardă. Nu trebuia să-mi dezvălui darurile și puterile excepționale și nici să aborde subiectul sufletului și al ființei umane atunci când urma să mă aflu în Occident. Am fost plecat în India și China, spusese. În aceste țări este posibil să discuți despre realitățile superioare, dar am întâlnit mulți oameni veniți din țările din vest. Ei nu au același sentiment al valorilor ca noi. Ei adoră comerțul și aurul. Savanților spun, ridicați-vă sufletul la noi. Ridicați-l la noi să-l putem palpa, cântări și cunoaște reacțiile acide. Indicați-ne structura moleculară, reacțiile chimice. O probă, ne trebuie o probă, îți vor zice ei, fără să le pese că distrug prin atitudinea lor negativă, prin suspiciunile lor, toate șansele de a obține proba pe care o cer. Dar ne trebuie ceai. El lovi ușor un gong și dădu ordine unui lama care reveni rapid cu ceai și produse importate din India. În timp ce ne serveam, cel foarte profund îmi vorbi despre India și China. El îmi spuse că ar vrea ca eu să lucrez fără încetare și că a ales profesor special pentru intenția sa. Incapabil să mă abțin, am lăsat tot tracul la o parte. Nimeni nu poate fi mai savant decât maestrul meu, Lama Mingyar Dondup. Dalai Lama mă privi și izbucni în râs. Probabil că nu i se mai vorbise niciodată pe un asemenea ton și cu atât mai puțin un copil de 8 ani. Spontaneitatea mea păru să-i placă. Deci, după părerea ta, Lama Mingyar Dondup este un om de bine. Spune-mi ce gândești tu cu adevărat despre el, micuțule cocoș de luptă. Sanctietate, am răspuns. Mi-a spus că puterea mea de clarviziune este excepțională. Ei bine, Lama Mingyar Dondup este cea mai minunată persoană pe care am întâlnit-o vreodată. Continuând să râdă, Dalai Lama dădu o lovitură în gongul plasat alături. Să intre Mingyar, spuse călugărului Lama care ne servise. Lama Mingyar Dondup intră și îl salută pe cel foarte profund. Ia o pernă și așează-te, Mingyar, spuse. Micul tău elev tocmai mi-a vorbit de tine. Sunt în totalitate de acord cu judecata sa. Ghidul meu se așeza aproape de mine și Dalai Lama reluă. Tu ai acceptat să-ți iei în întregime responsabilitatea educației lui Lobsang Rampa. Organizează-i studiile cum ți se va părea mai bine. Eu îl voi revedea pe Lobsang Rampa din timp în timp. Și întorcându-se spre mine, tu ai ales bine, tinere, spuse. Ghidul tău este un vechi prieten al meu din tinerețe și un veritabil maestru în științele oculte. După ce au mai schimbat câteva cuvinte, ne-am sculat, am salutat și am plecat. După fața sa, am ghicit că Lama Mingyar Dondup era, în fond, foarte mulțumit de mine și de impresia pe care am produs-o. Vom petrece câteva zile aici, îmi spuse, și vom vizita colțurile secrete ale clădirii. Există la etajele inferioare coridoare și camere unde nimeni n-a mai fost de 2 secole. Vei afla acolo multe lucruri despre istoria Tibetului. Unul dintre lama care se afla în serviciul lui Dalai Lama, el nu avea pe nimeni sub acest rang în reședința sa, venind în întâmpinarea noastră și ne anunță că ni s-au rezervat camere chiar pe acoperișul potalei. Ne conduse acolo. Vederea pe care o aveam din camera mea dădea direct spre Lhasa și asta m-a entuziasmat. Sanctietatea sa a dat instrucțiuni că veți putea merge oriunde după bunul plac și că toate ușile vă sunt deschise. Ghidul meu mă sfătui să mă întind puțin. Cicatricea de la șoldul meu stâng încă mă jena. Sufeream când mergeam. Chiar mă temeam să nu rămân cu o infirmitate până la sfârșitul zilelor mele. Am rămas întins o oră până când ghidul meu a revenit cu ceai și alimente. Iată ce ți-am adus, Lobsang, spuse. Mâncarea aici e bună, să profităm, deci. N-am mai avut nevoie și de alte încurajări pentru a mă supune.
Când am terminat, mă conduse într-o altă cameră situată la celălalt capăt al acoperișului. Acolo, spre marea mea surpriză, am văzut că nu era pânză cerată la ferestre. Nu era nimic, dar un nimic care era în același timp vizibil. Am întins mâna și am atins acest neant cu precauție. Era rece, aproape rece și alunecos ca gheața. Deodată se făcu lumină în capul meu. Sticlă. Eu nu mai văzusem înainte. Văzusem sticlă la jocul pusmeele, dar nu erau decât bucățele netransparente și colorate. Dar acestea erau clare ca apa. Dar asta n-a fost tot. După ce a deschis fereastra, lama mingii ardondup luă un tub de piele care semăna cu o trompetă fără cap. Din tub scoase patru bucăți care erau introduse una în alta. Râzând de aerul meu mirat, puse un capăt al tubului pe marginea ferestrei și își apropie de celălalt capăt fața. Ah, mă gândeam, vrea să cânte ceva. Dar în loc să sufle, puse ochiul. Pune ochiul drept aici, Lobsang, spuse, după câteva mișcări, și închide ochiul stâng. M-am supus și am fost răvășit de stupefacție, văzând în tub un cavaler care venea în întâmpinarea mea. Am aruncat o privire în jurul meu. Nu era nimeni în cameră în afară de ghidul meu, care se prăpădea de râs. L-am privit cu neîncredere. Mă vrăjise? Sanctietatea sa a zis că sunteți un maestru al ocultismului, am spus. Trebuie să vă ridiculizați elevul? Întrebarea mea a avut darul să-l facă să râdă și mai tare și îmi făcu semn să privesc din nou. M-am supus, nu fără teamă. El mișcă ușor tubul în așa fel încât ochii mei descoperiră un alt spectacol. Niciodată n-am putut uita imaginea acelui călăreț. Mă gândeam la asta întotdeauna când un occidental refuza să creadă în existența anumitor fenomene oculte. Este imposibil, spunea. În această zi acest cavaler îmi părea imposibil și mie. Dalai Lama adusese din India un oarecare număr de binocluri și îi plăcea mult să le folosească pentru a privi peisajul. Tot la Potala m-am privit pentru prima oară într-o oglindă, fără să recunosc creatura oribilă reflectată, un băiețel palid cu fruntea străbătută pe mijloc de o cicatrice roșie și cu un nas prea proeminent. Îmi mai văzusem imaginea în apă, dar aici era foarte clară, prea clară după gustul meu. Oricum, nu era în ceea ce mă privește o preocupare să mă privesc într-o oglindă. Veți gândi poate că fără ferestre din sticlă, fără binocluri sau oglinzi, Tibetul trebuia să fie o țară ciudată, dar poporul nostru nu avea chef de așa ceva. Roțile servesc pentru viteză și așa zisa civilizație. Noi înțelesesem de mult că viața în lumea afacerilor este prea precipitată pentru a-ți mai lăsa timp să te ocupi de spirit. Viața noastră socială fusese transformată încet, cu lentoare, pentru a se putea dezvolta cunoștințele noastre ezoterice. Cu multe mii de ani înainte, noi am descoperit secretele clarviziunii, ale telepatiei și ale altor ramuri ale metafizicii. Un lama poate sta gol în zăpadă, dar nu pentru a distra amatorii de senzații tari. Lama care sunt maestrii ocultismului se pot ridica într-adevăr prin levitație, dar ei nu-și folosesc niciodată puterile spre a distra publicul, mai mult sau mai puțin naiv. Un maestru în Tibet se asigură întotdeauna că elevul său este demn să cunoască toate secretele și este de o autentică integritate morală. Aceste puteri nu au absolut nimic magic. El rezultă simplu din aplicarea unor legi naturale. În Tibet, unii au nevoie de companie pentru a se perfecționa, în timp ce alții trebuie să se retragă din lume. Aceștia trăiesc în lamaserii îndepărtate, unde stau într-o celulă de ermit, o cămăruță mică construită în cea mai mare parte a cazurilor în coasta muntelui. Pereții de piatră sunt groși, grosimea lor poate ajunge uneori la 2 metri, pentru ca niciun zgomot să nu poată pătrunde. Când ermitul a decis să se retragă, intrarea este zidită. În această cutie de piatră goală va trăi singur, fără lumină, fără mobile, fără nimic. Odată pe zi, el primea hrana printr-o trapă pe unde nu pătrundea nici lumină, nici zgomote. Primul său sejur dura 3 ani, 3 zile și 3 luni, în timpul cărora medita asupra naturii vieții și a omului. Corpul său fizic nu trebuia să părăsească celula,
sub niciun pretext. Cu o lună înainte de terminarea detenției, acoperișul era străpuns, făcându-se o gaură minusculă pe unde putea să pătrundă o rază minusculă de lumină. Această gaură era lărgită progresiv, pentru ca ochii ermitului să se poată acomoda treptat cu lumina. Dacă nu s-ar fi procedat astfel, el ar fi rămas orb la ieșirea din celulă. Se întâmpla adesea ca după câteva săptămâni ermitul să-și rea traiul în celulă, unde rămânea până la sfârșitul zilelor sale. O asemenea viață nu este nici sterilă, nici inutilă, cum s-ar putea crede. Omul este un spirit, o creatură a altei lumi. Odată eliberat de legăturile fizicului, cărnii, el poate parcurge universul și se înapoiază fiindu-ne util prin gândurile sale. Gândurile, cum știm foarte bine în Tibet, sunt unde de energie. Materia este energie condensată. Un gând dirijat cu grijă și condensat parțial poate deplasa un obiect. Dirijat diferit poate ajunge la telepatie, adică poate comunica cu persoane îndepărtate. De ce vi se pare dificil de acceptat acest lucru? Atunci când pe de altă parte toată lumea găsește normal ca un om înarmat cu un microfon să poată dirija aterizarea unui avion, în ciuda zgomotului puternic și al lipsei de vizibilitate. Cu puțin antrenament și cu condiția de a nu fi sceptici, omul ar putea să dirigeze aceste aterizaje prin telepatie, în loc să utilizeze o mașină care mai poate și greși. Educația mea ezoterică nu s-a bazat pe o recluziune într-o obscuritate completă. Ea s-a realizat printr-o altă metodă care nu este la dispoziția oricui, are vocație de ermit. Am urmat un antrenament conceput în funcție de un obiectiv bine determinat, sub ordinul expres al lui Dalai Lama. Am fost instruit după o metodă specială și prin hipnotism, lucruri care nu pot fi discutate, explicate într-o carte ca aceasta. Este suficient să spun că am dobândit mai multă clarviziune decât orice ermit într-o viață întreagă. Vizita mea la Potala era legată de debutul acestui antrenament, dar voi reveni asupra acestuia. Binoclul mă fascina și îl foloseam frecvent pentru a observa locurile pe care le cunoșteam atât de bine. Lama Mingyar Dondup îmi explica principiile în cele mai mici detalii, în așa fel încât să înțeleg că magia nu înseamnă decât aplicarea unor legi naturale. Nu numai că mi se explica totul, dar mi se spunea și de ce un lucru sau altul se întâmplase într-un anumit fel. Ziceam, este magia, fără a fi clarificat asupra legilor care intrau în joc. Odată în cursul acelei șederi la Potala, ghidul meu mă conduse într-o cameră cufundată într-o obscuritate completă. Rămâi aici, Lobsang, îmi spuse, și privește acest perete alb. El stinse în fine flacăra lămpii cu unt și aranjă vălurile de la fereastră într-un anumit fel. Imediat o imagine inversată despre lasă a apărut pe perete. Am scos un strigă de uimire la vederea oamenilor și achilor care mergeau cu capul în jos. Deodată imaginea tremură și totul relu poziția normală. Explicația refracției razelor luminoase se adaugă uimirii mele. Cum era posibilă refracția luminii? Mi se demonstrase că ulcioarele și carafele pot fi sparte cu un șuierat silențios, ceea ce mi s-a părut foarte simplu, după legile reflexiei. Dar această refracție? Nu am înțeles nimic până în momentul în care ghidul meu a adus dintr-o cameră vecină un aparat special, făcut dintr-o lampă și diverse lamele, care serveau la acoperirea luminii. Am putut să văd această refracție, și acesta a fost sfârșitul surprizelor mele. Podurile Potalei erau pline de statui minunate, de cărți vechi și admirabile picturi murale reprezentând subiecte religioase. Foarte puțin occidentali care le-au văzut, le considerau indecente. Ele reprezentau adesea un spirit masculin și un spirit feminin înlănțuiți intim. Dar spiritul lor era departe de a fi indecent, obscen pentru orice tibetan. Aceste două corpuri nude, înlănțuite, simbolizau extazul care naște uniunea cunoașterii și viața dreaptă. Vă mărturisesc că am fost oripilat când am văzut pentru prima oară că creștinii
adoră ca simbol al religiei lor un om torturat și bătut în cuie pe o cruce. Desigur, este regretabil că noi avem tendința de a judeca pe alții după propriile noastre convingeri religioase. De secole, cadourile veneau aproape de pretutindeni pentru Potala, pentru Dalai Lama. Aproape toate erau depozitate în săli speciale unde am petrecut ore minunate și le-am privit pentru a cunoaște, datorită psihometriei, intențiile ascunse ale donatorilor. Era o veritabilă informare asupra mobilurilor umane. Când îmi exprimam impresia despre un obiect, ghidul meu, cu ajutorul unei cărți, îmi povestea istoria lui, de la origini până în zilele noastre. Eram încântat să-l aud zicându-mi din ce în ce mai adesea: "Bravo, Lobsang! Progresele tale sunt de necontestat. Înainte de a părăsi Potala, am vizitat un tunel subteran. Celelalte, mi s-a spus, îmi vor fi arătate mai târziu." Înarmați cu torțe arzând, am coborât cu precauție pe ceea ce mi s-a părut a fi o scară fără sfârșit și am alunecat în pasaj pe o pardoseală pietroasă. Am aflat că aceste tunele se datorau unei erupții vulcanice vechi, de mai multe zeci de secole. Pe pereți am văzut figuri geometrice stranii și desene reprezentând scene pe care nu le-am recunoscut. Mă grăbeam să văd locul despre care știam și care se afla la capătul unui pasaj care se întindea pe kilometri. Apoi am pătruns într-un tunel care se lărgea până într-un loc în care torțele noastre nu mai puteau lumina. 100 de metri mai departe am ajuns la malul apei, o apă cum nu mai văzusem niciodată. Era stătătoare și atât de neagră încât părea invizibilă, iar lacul o gaură fără fund. Niciun val la suprafață, niciun zgomot nu bruia liniștea. Torțele făceau să strălucească roca sumbră de care ne țineam. Câte ceva sclipea pe un perete stâncos. Mă apropiai și văzui că roca continua un filon gros de aur lung de 5-7 metri. Temperatura ridicată de odinioară îl făcuse să înceapă să se scurgă ca o ceară galbenă, până când, temperatura scăzând, să se solidifice până la urmă. Lama Mingiar Dondup rupse tăcerea. Acest lac merge până la malul Tsang Po, la 60 de kilometri de aici. E mult timp de când călugării îndrăzneți au construit o plută și, părăsind malul, au plecat înarmați cu torțe și lopeți. Au vâzlit kilometri după kilometri pe ape necunoscute și au sfârșit prin a ajunge la locul în care malul se lărgea. Pereții erau invizibili și ei continuară să vâzlească neștiind în ce direcție s-o ia. Ascultându-l, vedeam scena ca și cum mă aflam pe plută cu călugării. "Erau pierduți," continuă Lama, "și incapabili să se orienteze. Deodată pluta a făcut o mișcare, torțele lor fură stinse de o răbufnire de vânt și ei se treziră în mijlocul unei obscurități totale. Ei credeau că demonii apei se abătuseră asupra embarcației lor fragile. Strânși de plută cu corzi, se învârtiră toată noaptea istoviți și bolnavi. Ei avansau atât de repede încât valurile mici pătrundeau pe punte. Pluta lor naviga din ce în ce mai rapid, ca și cum un gigant nemilos o îndrepta spre o moarte sigură. Cât timp dura aceasta, nu știau, căci pierduseră noțiunea timpului. Ei nu aveau niciun fel de lumină, obscuritatea fiind ca un bloc negru cum nu văzuseră niciodată pe pământ. Auziră zgomote, troznituri, înainte de a se fi răsturnat cu izbituri puternice zdrobiți de o presiune foarte mare care îi împinse în fundul apei. Unii abia avură timp să se mai aspire un pic de aer, alții nu mai avură nici această șansă. Supraviețuitorii văzură o lumină verzuie și difuză care creștea puțin câte puțin. Învârtiți și amețiți de apă, se scufundară sub un soare strălucitor. Doi călugări reușiră să ajungă la mal mai mult morți decât vii acoperiți de rând și sânge. Alți trei dispărură fără urme. Mult timp rămaseră întinși pe sol între viață și moarte. Unul își recăpătă forțele și privi în jurul său. Ceea ce văzu îi dădu un șoc. În depărtare se înălța muntele Potala și ei erau înconjurați de iachi, care pășteau pe pajiști verzi. Primul gând fu că sunt morți și se aflau în cerul tibetan. Atunci auziră un zgomot de pași. Un păstor se îndrepta spre ei.
El zărise Pluta, dar se lăsă cu greu convins de robele naufragiaților, că aceștia ar fi călugări, și decise să meargă să caute brancarde în Potala. De atunci, puțini oameni se mai aventuraseră pe lac, dar se știa că micile insule se găseau puțin mai departe de locul până unde luminau torțele noastre. Cât aș fi vrut să plec pe o plută, ghidul meu, care mă privea în ochi, izbucni în râs. Da, spuse el, ar fi foarte amuzant, dar de ce să ne obosim când putem să facem această explorare astral? Aceasta va fi posibil, Lobsang, și în câțiva ani vei fi în măsură să explorezi lacul cu mine și să-ți aduci contribuția la cunoașterea care o dorim. Dar pentru moment, băiatul meu trebuie să studieze mereu. Flacăra torțelor noastre pâlpâia și credeam că vom merge ca orbii, sprijiniți de pereți stâncoși, dar lama mingear dondup scoase dintr-o nișă torțe pe care le aprinse de ale noastre. Avem aici o rezervă, spuse, căci ar fi dificil să regăsim drumul pe întuneric. Acum, la drum. Am urcat cu greu panta, oprindu-ne din când în când să ne odihnim, să privim desenele de pe pereți. Nu ajunsesem să le înțeleg. Erau desene gigantice cu mașini care depășeau înțelegerea mea. Era clar că ghidul meu era perfect familiarizat cu aceste desene și se simțea ca acasă în aceste pasaje. Eu ardeam de curiozitate să le vedem, căci nu înțelegeam misterul. Cum aș fi putut suporta ideea de a aștepta atâția ani ca să ghice soluția dacă aș fi putut să am acum șansa să o descopăr? Pericolul nu mă interesa deloc. Vocea lui Lama Mingiar Dondup îmi întrerupse gândurile. Lobsang, ești ca un bătrân. Mai avem câțiva pași și revenim la lumina zilei. De pe acoperiș îți voi arăta locul unde au revenit acei călugări la suprafața pământului. Când am ajuns pe acoperiș, își ținu promisiunea și aș fi vrut să fac călare cei 60 de kilometri care ne separau de acel loc pentru a-l vedea mai îndeaproape. Însă Lama Mingiar Dondup îmi spuse că nu avea nimic împotrivă să privesc cu binoclul spre acel loc. Dar ieșirea din subteran nu era marcată decât cu un boschet de arbori plantați, sub ordinul precedentei încarnări a lui Dalai Lama. Bariera trandafirului sălbatic. A doua zi dimineața ne-am pregătit întoarcerea la Chakpori. Nu ne-am grăbit pentru că eram în vacanță la Potala. Înainte de plecare, m-am grăbit să urc pe acoperiș pentru a privi pentru ultima oară peisajul. Pe acoperișul de la Chakpori, un tânăr acolit citea, întins pe spate, întrerupându-și lectura ca să arunce cu pietricele în craniile pleșuve ale călugărilor care treceau prin curte. Binoclul îmi permitea să văd surâsul său când vieții călugări se adăposteau, ridicându-și privirile mirate spre cer. Gândindu-mă că și mie îmi putea face asemenea farse, mă simțeam indispus. Mă hotărâsem să-mi conserv forțele în vederea drumului lung pe care trebuia să-l parcurg de la Potala la Chakpori. Dar ora plecării sosi. Era momentul de a le mulțumi călugărilor Lama care făcuseră atât de plăcută șederea noastră și mai ales intendentului personal al lui Dalai Lama. El era stăpânul produselor indiene din care îmi dădu atâtea să mănânc, încât mă gândeam că probabil i-am fost foarte simpatic. Astfel, cu forțele refăcute am început să coborâm scara pentru a intra în muntele de fier. Eram pe la jumătatea drumului când am auzit strigăte și călugării cu care ne întâlneam ne făceau semn să privim înapoi. Ne-am oprit. Un călugăr care abia mai răsufla din cauza fugii ne spuse că trebuia să transmită un mesaj pentru Lama Mingiar Dondup. Așteaptă-mă aici, Lobsang, îmi spuse ghidul meu. Nu voi întârzia mult. După care se întoarse și începu să urce scara. Am rămas deci admirând peisajul și privind la vechea mea casă. Cu capul plin de amintiri, m-am întors și l-am văzut pe tata, care venea călare spre mine. În momentul când îl priveam, mă văzu și el. Fața ei se lungi când mă recunoscu, dar trecu prin fața mea fără să-mi acorde nicio privire. Supărarea mea era cumplită. Îl priveam cum se îndepărtează. Tată, am strigat. El continua să călărească ca și cum nu auzea nimic. Ochii mei se umeziră și am început să tremur,
dar nu trebuia să mă fac de rușine în public pe treptele podalei și mi-am stăpânit lacrimile privind spre la sa. După o jumătate de oră, lama mingi iar Dondrup. Se întoarse cu doi cai. Repede, sus Lobsang, îmi spuse. Trebuie să ajungem la Sera, unde un preot a avut un grav accident. O trusă era atașată pe o șa și am ghicit că acolo erau instrumentele chirurgicale ale ghidului meu. Pe drumul spre Linghor, am trecut în galop prin fața unei case vechi. Pelerin și călugări se dădură la o parte din drumul nostru. Nu ne-a trebuit mult timp ca să ajungem la lamaseria din Sera, unde ne aștepta un grup de călugări. Am sărit pe pământ și cu trusele în mână am plecat după un călugăr care ne conduse într-o cameră în care era culcat un bătrân. Avea o nuanță gri și forța sa vitală era pe punctul de a se stinge. Lama Mingiar Dondup ceru apă fierbinte. Apa era fiartă deja și el aruncă în ea diferite ierburi. În timp ce eu amestecam decoctul, el examina bătrânul care își fracturase craniul în timpul unei căzături. Un os rupt îi presa creierul. Când lichidul se răcorise suficient, am spălat fruntea bolnavului și ghidul meu și-a spălat mâinile în aceeași apă. Luând un cuțit ascuțit, făcu rapid o incizie în formă de U. Datorită ierburilor, hemoragia a fost slabă. Am aplicat loțiuni și apoi am dat carne la o parte pentru a descoperi craniul. Cu o delicatețe deosebită, lama examină capul pacientului și găsi bucățica de os cranian care, sub efectul loviturii, se deplasase sub nivelul normal. Apoi trase bolul în care își pusese instrumentele pentru a le dezinfecta într-o anumită loțiune și apucă două tije de argint cu un capăt aplatizat și dantelat. El inseră cu precauție extremitatea unuia dintre ele în mijlocul fracturii și o menținu nemișcată pe loc. Cu cealaltă prinse bucățica de os fracturat pe care încercă să o aducă la suprafață la nivelul său normal. Lobsang, dă-mi bolul, spuse, ținând osul cu o tijă. Îl am întins ca să poată lua ce avea nevoie și scoase o minusculă sculă de argint în formă de triunghi pe care o plasă între fisura craniană și locul de unde scoase bucățica fracturată, care se aflase sub locul ei obișnuit. Apăsă puțin osul. Acesta se mișcă ușor, apoi o nouă presiune ușoară și osul se așeză la locul său. Sudura se va face sigură, spuse, și argintul, fiind o substanță inertă, nu va aduce complicații. Curăță locul cu loțiune și puse apoi bucățica de carne care rămăsese agățată într-o parte, înapoi la locul ei, peste care dădu din nou cu apă, în care fuseseră introduse plantele, acoperi cu un unguent pe bază de ierburi și strânse cu un bandaj. De acum încolo, creierul său nu mai era apăsat și, eliberându-se de presiunea care îl strivea, își putea recupera forța vitală. L-am așezat pe perne într-o poziție specială. Am spălat instrumentele, le-am șters cu o pânză dezinfectantă și le-am așezat cu grijă în cele două truse. În momentul în care mă spălam pe mâini, bătrânul deschise ochii și surâse lui Lama Mingiar Dondup, care era aplecat asupra lui. Știam că tu ești singurul care ai puterea să mă salvezi și am trimis un mesaj mental la Potala. Sarcina mea nu este terminată încă și nu sunt gata să-mi părăsesc corpul. Ghidul meu îl privi cu atenție și spuse: te vei vindeca. Câteva zile mai dificile, o migrenă sau două, după care îți vei putea relua ocupațiile. În acest timp vei dormi. Cineva va trebui să rămână permanent lângă tine ca să nu-ți permită să te lungești complet. După 3-4 zile, nu mai ai de ce să te temi. Eram așezat la fereastră. Era pasionant de văzut cum trăiau călugării într-o altă lamaserie. Lama veni lângă mine. Dacă ești bine condus, spuse, putem face o echipă bună. Acum te voi plimba prin această lamaserie care este foarte diferită de a noastră. După ce l-am încredințat pe bătrânul preot în mâinile unui lama, am ieșit în coridor. Mănăstirea era departe de a fi curată cum era Shakpori. Mi s-a părut că disciplina nu este foarte severă, călugării umblau după bunul lor plac. Templele lor erau mai prost întreținute ca ale noastre. Mirosul tămâiei era mai slab, cete de copii se jucau prin curte fără încetare. Cea mai mare parte a morilor de rugăciune erau nemișcate.
Credeam că disciplina și curățenia erau o regulă în orice mănăstire. Ei, Lobsang, mă întrebă ghidul meu, ți-ar place să rămâi aici și să duci o viață ușoară? Sigur nu. Este, după părerea mea, o bandă de sălbatici. El începu să râdă. Sunt cam 7.000 de sălbatici. E suficient o minoritate fără maniere ca să discrediteze o comunitate. E posibil, am replicat. Dar au numit frumos această lamaserie, bariera trandafirilor. Eu i-aș fi dat alt nume. Mă privi surâzând. Cred că te vei schimba și tu după atâtea ordine. Era clar că disciplina lamaseriei noastre era dintre cele mai austere, atunci când peste tot domnea o atmosferă relaxantă. Dacă un călugăr voia să lenevească, lenevea fără ca nimeni să-i zică ceva. Sera sau bariera trandafirilor sălbatici, ca să-i dau numele exact, este situată la 5 km de Potala și face parte din grupul lamaseriilor numite cele trei scaune. Drebung, al cărui efectiv nu-i mai mare de 10.000 de călugări, este cea mai mare. Apoi urmează Sera cu aproximativ 7.500 de călugări, apoi Ganden, care numără cam 6.000. Toate trei sunt veritabile orașe cu străzi, colegii, temple și clădiri administrative. Oamenii din Cam patrulează pe străzi. La ora actuală, desigur, în locul lor sunt soldați sovietici. Comunitatea din Shakpori este mică, dar influentă. Atâta timp cât ea era templul medicinei, era deci sediul științei medicale, avea o importantă reprezentare în Consiliul de Guvernământ. La Shakpori mai învățam ceea ce se numea judo. Judo nu este decât o formă, cea mai elementară a sistemului nostru. El nu era învățat în toate lamaseriile noastre. În a noastră era folosit ca să ne antreneze, să ne stăpânească reflexele, să adormim oamenii în scop medical, să fim capabili să voiajăm în totală securitate în regiunile cele mai periculoase. Bătrânul Tsu fusese profesor de judo, poate cel mai bun din Tibet. El mă învățase ceea ce știa el. Cea mai mare parte a oamenilor aveau cunoștințele elementare, dar eu îl practicasem de la 4 ani. Această artă, credeam noi, trebuie să fie folosită pentru a te apăra și a te controla și nu pentru a te comporta ca luptători profesioniști. În Tibet, spunem că un om care este puternic poate să-și permită să fie blând, în timp ce fanfaronii și lăudăroșii sunt prin esența lor slabi. Ni se permitea să adormim o persoană atunci când îi așezam o fractură sau îi scoteam un dinte, fără suferință și pericol. Se poate face să-și piardă cunoștința un om fără să-și dea seama, sau câteva secunde sau ore mai târziu să-și revină, fără niciun fel de consecințe. Fapt curios, un om a dormit în momentul când vorbește și termină fraza în somn. Judo și hipnotismul instantaneu nu sunt învățați decât cei care ar putea avea nevoie de teste foarte severe și pentru orice precauție erau ei înșiși supuși unor anumite pase magnetice care îi împiedicau să abuzeze de puterile lor. O lamaserie tibetană nu este numai un loc unde trăiesc oameni care au o vocație religioasă. Este de asemenea un oraș autonom cu serviciile și distracțiile sale. Noi aveam teatrele noastre unde se jucau piese religioase și tradiționale. Muzicienii erau gata să dovedească oricând virtuozitatea lor și calitatea instrumentelor. Călugării care aveau bani puteau să-și cumpere alimente, haine, obiecte de lux și cărți. Cei care voiau să facă economii își depozitau banii în ceea ce ne servea drept bancă. Toate comunitățile din lume au delicvenții lor. Ai noștri erau arestați de călugării polițai și aduși în fața unui tribunal care îi judeca echitabil. Dacă erau considerați vinovați, își ispășeau pedeapsa la închisoarea lamaseriei. Erau destule școli astfel încât fiecare copil să-și primească educația în funcție de mentalitatea sa. Erau ajutați elevii străluciți să-și facă o carieră, dar peste tot, în afară de Shakpori, leneșii erau liberi să-și petreacă existența cum doresc, dormind sau visând. Noi gândeam într-adevăr că fiind imposibil să influențezi viața aproapelui tău, este mai bine să-l lași să prindă următoarea reîncarnare. La Shakpori nu era așa și cine nu făcea progrese era rugat să meargă în altă parte,
unde disciplina nu era atât de riguroasă ca să-și caute refugiul. Bolnavii noștri erau bine îngrijiți, căci fiecare lamaserie avea spitalul său, unde pacienții erau tratați de călugări care studiaseră medicina și chirurgia. Specialiștii ca Lama Mingiar Dondup se ocupau de cazurile cele mai grave. De când mi-am părăsit țara, am auzit occidentalii spunând că inima bărbatului este plasată în stânga și a femeii în dreapta. Asta m-a făcut să râd, căci am disecat destule cadavre ca să știu unde este. M-a amuzat de asemenea reputația poporului meu, un popor murdar, rost de boli venerice. Cei care au scris fraze de acest fel n-au intrat probabil niciodată în locurile din Anglia sau Statele Unite, unde un tratament gratis și confidențial este oferit cetățenilor. Noi suntem murdari. Unele dintre femeile noastre, de exemplu, își dau pe față cu un produs care le subliniază buzele. Adesea folosesc loțiuni care fac să le strălucească părul, ajung chiar să se penseze și să-și vopsească unghiile, ceea ce dovedește indiscutabil că tibetanele sunt femei murdare și fără moralitate. Dar să revenim la lamaseria noastră. Aveam adesea vizitatori negustori sau călugări care erau cazați în hotelul nostru, pe cheltuiala lor, bineînțeles. Nu toți călugării erau celibatari. Cei care considerau că din cauza celibatului nu-și pot folosi favorabil spiritul pentru contemplație, erau liberi să se afilieze unei secte, Bonetele Roșii, care îi autoriza să se căsătorească. Ei nu constituiau decât o minoritate. În viața religioasă, clasa conducătoare se recruta dintr-o sectă consacrată celibatului, Bonetele Galbene. În lamaseriile mixte, călugării și călugărițele munceau alături și formau o comunitate perfect organizată, a cărei atmosferă era adesea mai bună decât cea a comunităților exclusiv masculine. Unele lamaserii imprimau chiar ele tipăriturile și, într-un mod special, își fabricau singure și hârtia. Era o muncă nesănătoasă datorată marii toxicități a varietății de chincona folosită. Această substanță proteja eficient hârtia de atacurile insectelor, dar călugării care o manevrau se plângeau de migrene violente și de alte dureri și mai grave. Literele noastre nu erau din metal. Toate paginile erau desenate pe forme dintr-un lemn special, iar contururile desenelor erau apoi decupate pentru ca părțile respective să fie mai în relief decât restul formei. Aceste forme măsurau câteodată 1 metru pe 1,5 metri și desenul lor era adesea complicat. Cele care prezentau o greșeală oricât de mică erau distruse. Forma cărților nu era ca cea a cărților de azi. Paginile aveau lățimea mai mare decât înălțimea. Cărțile noastre nu erau legate. Foile volante erau strânse între coperți din lemn gravat. După ce era amplasată forma în pagină, un călugăr trecea pe deasupra ei un rulou cu cerneală, veghind ca aplicarea să fie uniformă. După aceea, un alt călugăr punea o foaie pe deasupra și al treilea o presa cu ajutorul unui rulou greu. Al patrulea călugăr retrăgea pagina imprimată și o plasa altuia care o aranja. Foile care nu se imprimau bine nu erau aruncate, dar nu intrau în carte, ci se foloseau de către învățăcei. La șacporii dispuneau de planșe gravate înalte de aproximativ 2 metri pe 1,30 metri lățime, care reproduceau corpul omului cu organele sale particulare. Ele foloseau la imprimarea planșelor de perete care ni se dădeau să le colorăm. Aveam de asemenea și hărți astrologice. Acestea erau folosite pentru stabilirea horoscoapelor, având suprafața de circa 60 de centimetri pătrați. Ele indicau poziția planetelor în momentul concepției și nașterii subiectului. Nu rămânea decât să înserii pe foile albe care erau pregătite datele furnizate de tabelele matematice precise care erau publicate prin grija noastră. După ce am inspectat la maseria bariera trandafirilor și în ceea ce mă privește am comparat-o cu cea de la Shakpori, am plecat să-l vedem pe bătrânul preot. În 2 ore starea lui era vizibil ameliorată și asculta cu mare atenție sfaturile lui Lama Mingiar Dondup, care părea foarte atașat. Trebuie să plecăm, îi spuse ghidul meu, dar vreau să vă las câteva plante pulverizate și să-i dau călugărului care vă va îngriji câteva instrucțiuni precise.
Îi înmână 3 săculeți de piele pe care îi scoase din trusa sa. Cei 3 saci reprezentau pentru bătrân viața. În curtea de la intrare, un călugăr ținea de frâu 2 cai odihniți și bine hrăniți care abia așteptau să ia la galop, ceea ce nu era și cazul meu. Din fericire pentru mine, lama mingiar Donduc se mulțumi să-i mâne încet. Bariera trandafirilor se afla acum la 6 km de drumul de la Linghor. Nu aveam niciun chef să trec prin fața fostei mele case. Ghidul meu înghici gândurile. Vom traversa drumul ca să o luăm pe strada prăvăliilor, îmi spuse. Nu ne grăbim. Mâine va fi o altă zi care ne rămâne de trăit. Să vezi prăvăliile negustorilor chinezi și să asculți disputele asupra prețurilor mărfurilor lor era un spectacol fascinant. De cealaltă parte a străzii se afla un ciorten, simbolizând imortalitatea ființei. În spatele lui se înălța un templu superb spre care se îndreptau călugării de la Sharda Gompa. Câteva minute mai târziu ne aflam pe aleile bordate de căsuțe înghesuite unele în altele la umbra lui Zhou Kang, căruia îi cereau protecție. Ah, gândeam, ultima dată când am fost aici eram un om liber. Nu studiam ca să fiu călugăr. Cât doream ca asta să fie un vis din care să mă pot trezi. După ce am coborât pe drum alături de ponei, am luat-o la dreapta pe podul turcoaz. Lama mingiar Donduc se întoarse spre mine. Deci, nu vrei să devii călugăr? Este o viață bună, să știi. La sfârșitul săptămânii, călugării vor face excursia lor anuală pe coline ca să adune ierburi. Nu te voi lăsa să pleci cu ei în această săptămână. Vei rămâne cu mine și vom lucra împreună ca să-ți poți trece examenul de trapa la 12 ani. M-am gândit să te trimit mai târziu într-o expediție extraordinară pe pământurile înalte, unde cresc specii foarte rare. Ieșisem în satul Shou și ne apropiam de Pargo Kalin, din partea vestică a Lasei, când un cerșetor se strecură pe lângă pereți. O, preasfinte reverend lama doctor, nu mă vindeca de bolile mele că și nu mai pot câștiga pâinea. Ghidul meu a avut un aer trist trecând poarta. Ce de cerșetori, îmi spuse. Asta ne aduce o proastă reputație în străinătate. În India spre China, unde am călătorit, oamenii vorbesc de cerșetorii din Tibet fără a ține cont că unii dintre ei sunt chiar bogați. În fine, poate după îndeplinirea profeției anului Tigrului de Fier, 1950, invazia Tibetului de către comuniști, cerșetorii vor fi obligați să muncească. Nici eu, nici tu nu vom mai fi aici, Lobsang. Tu vei trăi în țări străine și eu mă voi întoarce în câmpiile celeste. Am fost cuprins de o tristețe de nedescris la gândul că va veni o zi în care gurul meu iubit nu va mai trăi pe pământ. Nu înțelegeam atunci că această viață nu este decât o iluzie, o serie de încercări, o școală. Cum aș fi putut să cunosc atunci comportamentul omului față de aceste adversități? Dar începând de atunci, acumulam experiență. După ce am trecut de Kundul Ling, am luat-o la stânga pe drumul care ducea la Muntele de Fier. Nu mă uitasem niciodată la sculpturile din pietre colorate care decorau marginile drumului. Toată această parte a colinei era decorată cu sculpturi și picturi, reprezentând divinitățile noastre. Dar ziua era pe sfârșit și nu aveam timp de pierdut. Călare mă gândeam la culegătorii de ierburi. În fiecare an, un grup de călugări de la Shakpori mergea pe colină și adunau ierburi pe care le uscau și apoi le puneau în sace tanji închiși. Natura, deși nu pusese la dispoziție mari rezerve de remedii, puțini oameni ajunseseră acolo la pământurile înalte, unde se aflau acestea. Da, mă gândeam, voi renunța la expediția din acest an. Trebuie să mă pregătesc bine pentru această expediție. Astrologii anunțaseră că voi trece examenul de prima dată, dar știam că trebuie să studiez mult. Succesul îmi fusese promis numai dacă voi studia. Mental eram dezvoltat ca un băiat de 18 ani, căci întotdeauna avusesem contact cu oameni mai în vârstă decât mine, în fața cărora trebuise să mă descurc.